Adela, îți mulțumesc. 4 din 5 români consideră că locuințele lor sunt rezistente și foarte rezistente la cutremur. În același timp, jumătate dintre ei se tem de un viitor seism. Însă, chiar dacă polița care ne protejează casele de cutremure, inundații și alunecări de teren este obligatorie, doar 23 dintre proprietari o au. Ioana se numără printre cei 51% dintre românii care sunt îngrijorați de producerea unui cutremur puternic. Locuiește într-un bloc vechi, motiv pentru care și-a asigurat apartamentul. Sunt conștiincioasă cu asigurările. Da, din punctul meu de vedere, cred că mi-am luat măsurile pe care puteam să mi le iau. Imobilul în care locuiesc este destul de vechi, are peste 50 de ani. Este construit cu posibilitățile care existau la vremea respectivă, începutul anilor 70 și în mod inevitabil se pot întâmpla multe lucruri. Este extraordinar că nu a avut de suferit la niciunul din cutremurele care s-au întâmplat până acum, inclusiv cel din 1977. Dar în viitor nu se știe. Anul trecut, asiguratorii au plătit despăgubiri de aproape 5 milioane de euro celor ale căror locuințe au fost afectate de cutremurele produse în România. Global, la nivelul industriei de asigurări de locuințe, și aici vorbim și de asigurări obligatorii și facultative, că s-au plătit despăgubiri de 169 de milioane de lei anul trecut, în creștere cu 63%. Vorbind despre cutremure aici, vorbim și intrăm într-o zonă tehnică despre un tip de risc care nu se produce foarte des, adică are o frecvență de producere scăzută, în schimb are o severitate foarte mare, adică urmările, consecințele sunt extrem de importante. Ca urmare a producerii cutremurelor, anul trecut s-au plătit despăgubiri de peste 23 de milioane de lei. Trebuie să te gândești și la locuința care o ai, nu? Să o asiguri, să faci ceva. Sigur că da. De ce ați considerat că e importantă? Pentru că mi se pare normal. Posibilitățile care sunt, timpurile care le trăim, e normal să te gândești și la riscuri de așa natură. Uitați, sunt oameni care nu se descurcă financiar și au nevoie imediat să renoveze. Tot timpul fac asigurare, adică în afară de cea care e obligatorie, tot timpul îmi fac asigurare, nu se știe. Cu tremuri de furturi, de astea, calamitățile astea care sunt, e foarte bine. Dacă nu-ți faci și se întâmplă o nenorocire, nu-ți plătește nimeni. Suficient de bine pusă la punct și e bine construită. Dacă mi-era frică, poate făceam asigurare. Deci sunt foarte sigur pe ea, așa că e ca un bunker. În 2023, în județul Gorj s-au produs 960 de cutremure în doar 10 zile. Mii de case au fost avariate.